At two passages of Scripture in the Gospel of Matthew. Hai să ne uităm la două pasaje din Matei. And if I could have a volunteer to read Matthew chapter 4 and verse 18 through 22. Matei 4, 18 la 22? Through 22, yes. Matei capitolul 4, versetul 18 la 22, dacă vrea cineva să citească. We'll read that first. Dacă o găsiți, cineva să citească. Pe când trecea pe lângă Marea Galilei, Iisus a văzut doi frați, pe Simon zis Petru și pe fratele său Andrei, care aruncau în breajă mare căci erau pescari. El le-a zis, veniți după mine și vă voi face pescari de oameni. Îndată i-au lăsat legile și au mers după el. De acolo au mers mai departe și au văzut pe alții doi frați, pe Iacov, fiul lui Zebedei, și pe Ioan, fratele lui, care erau într-o corabie cu tatăl lor, de Zebedei, și își cărpeau breje. Ei au chemat și îndată ei au lăsat corabia și pe tatăl lor și au mers după el. Okay. So what we see here is a call to follow Jesus. Ce vedem în primul rând aici este chemarea de a-L urma pe Iisus. Now keep this in mind and let's turn to the Great Commission in Matthew 28. Acum, țineți asta în minte și haideți să deschidem acum la Marea Trimitere. And let's read Matthew 28, if I could have a volunteer, Matthew 28 and verse 16. Matei 28, versetul 16 through verse 20. până la versetul 20. Cine vrea să... 10 ucenici s-au dus în Galileea, muntele unde le poruncise Iisus să meargă. Când l-au văzut, ei s-au închinat, dar unii s-au îndoit. Iisus a apropiat de ei, a vorbit cu ei și le-a zis: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Amen. I think I made a mistake, or I didn't understand very well. So, from call to commission. Commission means to empower someone or to send someone. Which? Both. Both. Okay. Eu am tradus conducerea de la chemare la împuternicire, dar se are în vedere la trimitere. Când Domnul Iisus i-a trimis, i-a și împuternicit. Yeah, it's the idea. The point that I'm connecting a point between these two passages. Okay. Vreau să fac o legătură acum între cele două pasaje. And the point is this: Jesus said, "Come and follow me." Deci Domnul Iisus le spune: veniți și mă urmați. And then he said, "Go and serve me." Și apoi le spune ucenicilor la final: plecați și slujiți-mă. And take the gospel into the world. Și duceți Evanghelia în toată lumea. So the connection that I'm making here is that there was a lot of, this is the connection. There was a lot of preparation between Matthew chapter 4 and Matthew 28. Acum, care e legătura între chemare și trimitere? Între cele două, între Matei 4 și Matei 28, este o perioadă bună de pregătire. So Jesus did not expect them immediately when he called them to be able to go and do what he was wanting them to do. Domnul Iisus n-a avut așteptarea ca imediat după ce a chemat pe ucenici, imediat să și plece și să facă ceea ce ei trebuiau să facă. Now, clearly these fishermen had life experiences and life skills. Sigur că acești pescari aveau experiențe de viață. But they had no practical ability to carry out the mission of God. Dar n-aveau nicio abilitate practică deocamdată să ducă sau să facă misiunea aceasta, să ducă Evanghelia. But in a period of 3 years of being with Jesus, Dar în perioada aceasta de 3 ani, fiind cu Isus, they went from being untrained ei au fost echipați to being fully prepared. de la puțina lor experiență, de la nimic până la echiparea totală. So with that perspective in mind, I want us to think about the levels of leadership. Cu această perspectivă în minte, vreau să ne gândim acum la nivelele de conducere. Leading people to different levels of leadership. Să-i conduci pe oameni la diferite nivele ale conducerii. And this will be the remainder of this session. Și cred că asta se va atinge secțiunea aceasta. Despre asta vom vorbi în întreaga secțiune. And I want to say, as I start these levels of leadership,
Vreau să vă spun câte ceva înainte de a povesti despre nivele. that none of us are ever just in one category. We're not in our lives, we don't fit into just one level. Nimeni dintre noi nu poate fi potrivit doar într-o singură nivel de aici, din cele care vi le voi prezenta. And a comparison here would be that I am a pastor and a teacher. Ca și un exemplu, eu sunt pastor și sunt profesor. And I know my area of leadership very well. Și îmi cunosc nivelul, area de conducere foarte bine. But if I had to come and do what you do, I may not be able to. Dar dacă aș veni să fac ceea ce voi faceți în domeniile voastre, poate n-aș fi în stare să fac ceea ce voi faceți. If I had to come and teach music, I would be at the very below the beginning level. Dacă aș veni să predau muzică, aș fi sub nivelul de început. So it just depends on what area that we're talking about as to what level we are at. Deci depinde de area în care suntem, acolo putem să spunem și nivelul nostru la care suntem. So the first level is the beginning level or the novice level. Deci primul nivel este nivelul începător. And remember, we're thinking about this in how we help others through these levels of leadership. Și aduceți aminte că atunci când vorbim de cei pe care îi slujim, trebuie să ne gândim la nivelele acestea prin care îi trecem. So this is somebody that is just starting out. They're just beginning. Deci nivelul acesta se referă la cineva care abia începe ceva. They need to know what, when, where, and why. Ei trebuie să aibă întrebările astea, răspuns la întrebările ce, de ce, unde, cum. And they need to know how to do something. Trebuie să știe cum să facă ceva. So as a leader, we are providing basic information for these people. Noi ca și lideri trebuie să dăm la acești oameni informația de bază. Think about for maybe most of you when you were younger and you were going to a new school for the first time. Aduceți-vă aminte de momentul când v-ați dus la o școală, ați început o școală nouă. You didn't know anything about the school. Nu știai nimic despre școală, It was your first time, erai prima dată, and there were a couple of things you were really interested in. erai doar de câteva lucruri interesat. One, where is the toilet? Când ai ajuns la școală, primul lucru care era interesat, unde e toaleta, And where do we eat? unde vom mânca, And when are we going to get out? o altă întrebare, când vom pleca de aici, And then everything else was just details. și toate restul erau detalii. But seriously, someone told you those things. Dar, serios, acum, cineva te-a instruit măcar cu acele lucruri elementare. They didn't assume when you came in that you already knew. Nu s-a gândit cineva din start că tu le vei ști pe toate. And we have to do the same thing in helping people who are new. Deci asta trebuie să facem noi cu oamenii care sunt noi, să le dăm informațiile de bază. And I think it's difficult sometimes because we already know the things we need to know. Și asta e dificil pentru noi, că noi deja știm lucrurile, atâtea lucruri știm pe care toate trebuie să le știm. And we just assume that they're going to know what they need to know. Și noi presupunem, sau de multe ori ca și cum așteptăm de la ei că ei să știe, dar ei habar n-au. And someone who is just beginning needs to be welcomed into the leadership process. Cel care este nou trebuie să fie bine primit în procesul acesta de creștere. They're likely going to be excited and nervous. Ei s-ar putea să fie un pic emoționați, să fie și entuziasmați. And not sure about themselves. They're not going to be confident. Și din cauza emoțiilor s-ar putea să n-aibă oarecare așa încredere în ei, să nu fie, să n-aibă îndrăzneală. Now, think about maybe a situation or a circumstance that you have been in. Ia, gândiți-vă la vreo situație în care voi ați fost. Can any of you think about one of those circumstances where someone told you what you needed to know? Maybe it was a new job or maybe it was a new school or whatever. Can you give us an example of being in a beginning situation and then someone helping you? Ia, gândiți-vă, careva dintre voi ați fost într-o situație de asta nouă, în care poate la o slujbă nouă și cineva v-a dat informația de bază, lucrurile de la început.
Cum v-ați simțit voi? Sau poate ai fost la școală și cineva te-a ajutat să intri în procesul ăsta de început. Cum a fost? Sunt ceva... Încep să conduci cum aș prima dată și poate să te îndreaptă. Maybe the first time when we drive, so yeah, we are very... Era spun left. Suntem stângaci. That's a great example because I've been teaching, I taught my son to drive and I've been teaching my oldest daughter to drive. Eu l-am învățat pe fiul meu să conducă și apoi pe fiica mea cea mare. And it is a faith building exercise. Și este un exercițiu de credință mare pentru mine. Creștere în credință, da. Because you're totally out of control. Pentru că acolo tu ești în afara controlului și ei au controlul. But even basic things that they didn't know, so you have to be reminded of them. N-aveau habar nici de lucrurile elementare, da? Muftă tormoz. Somebody else have an example maybe of a situation that you went into, you were new and someone told you what to do? Altcineva, descrieți cum a fost situația asta, în care ați fost în ceva nou și alții v-au instruit, v-au ajutat. Ați avut așa momente, situații, cum a fost? Unde? Ah. Da. There was a util. Profitable or so there was a good time when someone helped you. Dar descrieți situația, în ce caz, în ce situație ați fost și cum. Deci am avut un caz concret de conducere, de Situații când m-am pocăit, așa, Igor era slujitor într-o lucrare de fotbal și mi-a dat responsabilitatea doar să am grijă de partea tehnică, să antrenez un pic băieții. N-aveam nicio experiență, nimic și am zis, băi, n-am să pot, deși îmi place să joc fotbal, dar n-am să pot și mi era frică cum pot să... Și m-a ajutat, eu am să fiu da? he's remembering the time when his leader invited him to be a part of the soccer ministry, football, and he assigned him to do the technical part, and he was afraid to do. He thought he will not be able to do that, but he helped him at the very beginning to stay there with kids and so on. Very good. Yeah. So you get the idea. We've all been in these situations. Acum, voi ați prins ideea, nu? Toți am trecut pe acolo. Știm cum e să ai emoțiile astea. Jesus, when he saw those disciples that he called to follow him, Iisus, când i-a văzut pe ucenicii aceia care i-a chemat să-L urmeze, saw potential in those men. El s-a uitat și a văzut în ei potențialul din ei. He saw what they could become, not what they were. El s-a uitat în ei și s-a uitat la ei ca la cei care trebuiau să devină, nu la ceea ce erau ei atunci. And when he prepared to send them out to preach the gospel, Și când i-a pregătit să-i trimită să predice Evanghelia, when the 12 disciples were first commissioned or sent, când prima dată, vă aduceți aminte, prima dată când au fost trimiși ucenicii, he told them what to do el a spus ce să facă and how to do it. și cum să o facă. Let's look at that example in Matthew chapter 10. Hai să ne uităm la Matei 10, de exemplu. And if someone would read for us Matthew 10, beginning in verse 5, De la versetul 5 să citească cineva. and go through verse 15. Până la 15, de la 10 la 15.
La iertarea voastră grasă, curați de bine, dacă este grasa aceea vrednică, pacea voastră să vină peste ea, dar dacă nu este vrednică, pacea voastră să fie parte la voi. Dacă nu vă va primi cineva, nu vă va asculta să ieșiți din casa sau din cetatea aceea și să scuturați praful de picioarele voastre. Adevărat vă spun că în ziua judecății se va fi mai ușor pentru ținutul Sodomei și Gomorei decât pentru cetatea aceea. Okay, thank you. So, in this example, Jesus told them where to go, În exemplu acesta, Iisus le-a spus unde să meargă, what to do when they got there. ce să facă când ajung acolo. He also told them what to take with them or what they needed to do the work. Și de asemenea le-a spus ce să ia cu ei, de ce vor avea nevoie în mod concret atunci când va trebui să ajungă acolo. He told them how to interact with people, Le-a dat indicații specifice cum să interacționeze cu oamenii and he even told them what to do when they were opposed. și chiar i-a învățat ce să facă atunci când sunt respinși. And he did this because they were beginners. Și le-a spus asta pentru că ei erau începători. So that's the first level, the novice. Deci, e evident, ăsta e primul nivel. The second level is the person who is an apprentice or who is in training. Al doilea nivel este persoana care deja este angrenată în echipare. The person who is in training needs to be reassured or assured of what they're doing. Persoana care deja este în școală, în echipare, el trebuie să fie reasigurat din nou în ceea ce face. That they're doing the right thing Să fie încurajat că face lucrurile corecte, in the right way, in the correct way. că face într-un mod corect. And then they need to receive instruction as they begin to put it into practice. Și ei au nevoie de a primi instrucțiuni înainte de a le pune în practică. Now there are some obstacles at this level of leadership, Sigur, sunt niște obstacole la nivelul acesta al conducerii or at this level of learning. sau la acest nivel al învățării. One is that people may have too much confidence. O problemă cu unii oameni aici este că ei sunt prea încrezuți în ei. Now let's go back to the example of driving. Hai să merg înapoi la exemplu cu șofatul, cu condusul. And there was a significant difference in teaching my son to drive and trying to teach my daughter to drive. A fost o mare diferență în a-l învăța pe feciorul meu să conducă decât să învăț fata mea să conducă. Now this is opposite of what we would think about Deci aici probably. e un pic opus la ceea ce ne gândim noi. But my son is the oldest child in the family. Deci băiatul meu este cel mare în familie, dintre copii. And he's very cautious about everything he does. Cautious. He's very careful about everything he does. Și el este un tip foarte meticulos, foarte atent, grijuliu la tot ce face. So he takes his time. El își ia timp, He abides by the rules, se uită atent la reguli and he's very careful. și e foarte, foarte atent. My daughter is not. Dar fiica mea nici pe departe. And when I first started teaching her to drive, Prima dată când m-a pus să o învăț, she was mostly interested in the gas pedal. și era foarte interesată acceleration. numai de gaz, de pedala de gaz. And she would take off very fast. Așa că ea dă gaz înainte, And I would foarte say, tare. hold up, Și trebuia să stai puțin, not so fast. nu așa tare. And I needed to correct her because she had too much confidence. Și trebuia să o corectez pentru că era prea încrezută în ea. She did not understand what she didn't know. Ea nu înțelegea ce nu știe. So people who are learning are often that way. They're going to take off very quickly. Oamenii care de genul ăsta, ei o iau rapid din loc, ei vor repede să o ia din loc. And we have to lead them and help them at a pace or a progress that is best for them. Și noi trebuie să-i ajutăm să facă progresul lor pe măsura lor, da? Să o ia încet. Another obstacle is being afraid of failure when they're learning. Un alt obstacol este cu acei oameni, la unii de exemplu sunt prea fricoși sau au teama asta de a nu ieșua, de a nu face greșeli.
and not trying to do the work because they're afraid they're going to do it wrong. Și ei nu se vor apuca să facă ceva pentru că lor le-e frică nu cumva să greșească. So I tell people that are in this stage of leadership, you've got to try. Don't be afraid. De aceea eu le spun la acești oameni, tu trebuie să încerci, nu trebuie să-ți fie teamă. When I first answered the call to ministry Pentru că as a pastor, prima dată când am răspuns chemării de a fi pastor, I was afraid to preach. I'm just being honest. eu vreau să fiu sincer să vă spun că mi-era frică să predic. And I had taught Bible lessons and Bible studies for a long time. Am condus studii biblice pentru mai mult timp, But I had never stood in front of a congregation to preach. dar niciodată n-am ieșit în fața mulțimii să predic. And my pastor, who was training me, really my mentor, Și mentorul meu care m-a echipat, he told me when I was going to preach. el mi-a spus atunci când trebuia să predic, And I said, but I don't feel like I'm ready. și eu i-am spus, da, eu nu știu dacă sunt gata. He said, I'll help you and you are ready. Eu te voi ajuta, spunea el, și tu vei fi gata. And he gave me that opportunity, even though I was afraid of failing. Și mi-a dat oportunitatea aceasta, cu toate că mi-era frică să nu fac greșeli. So we have to encourage people as they try new things. De-aia e important ca noi să încurajăm pe oameni atunci când ei fac încercări. And this is the level of leadership that many people will quit, at which many people will quit. Și la nivelul acesta mulți oameni cedează. La nivelul acesta mulți oameni o iau înapoi. Because maybe they're embarrassed because they did something that wasn't exactly right. Poate că unii s-au simțit rușinați când au făcut așa cum o trebui să facă, Or they're frustrated. sau au fost frustrați. And you as a leader have to help them continue on. Noi ca și lideri trebuie să-i ajutăm pe ei să continue, să nu se întoarcă înapoi. And you remember, we won't read this passage right now, but I want to give it as an example. Nu vom citi textul, dar vă dau eu exemplu din Scriptură. Jesus had to help his disciples because they could not cast out a demon that he had told them to go cast out. Domnul Iisus trebuie să-i ajute pe ucenici la un moment dat când ei nu au reușit să scoată un drac afară. This was in Matthew chapter 17. În Matei, capitolul 17. And Jesus identified the reason that they could not cast the demon out. Și Iisus acolo a identificat motivul pentru care ei n-au putut să scoată dracii afară. Because they had small faith. Și motivul era că aveau credință puțină. Now, Jesus didn't say to them, don't ever do this again. Domnul Iisus nu le-a spus acolo să nu mai faceți asta niciodată. He helped them in their situation El i-a ajutat în acea situație and helped them to understand why they were limited. și i-a ajutat să înțeleagă de ce ei au fost limitați. So, when you're helping an apprentice or someone who's in training, Când ajuți pe un începător, atunci când îl echipezi, give clear direction, dă-i direcție clară, give them good information. dă-i o informație bună, Don't assume that they know what the next step is, nu lua ca și cum ei știu deja care e pasul următor. and they will greatly appreciate it. They will appreciate it very much Și ei vor aprecia foarte mult. because it's difficult to be in that situation. Pentru că este foarte dificil să fii la nivelul ăsta, la această situație. All right, the next level of leadership Următorul nivel în conducere is I'm not sure this translates well, but a journeyman, like a person who has advanced beyond the beginning training, and now they're kind of in a middle level of leadership. They're making progress. I don't know how you want to explain that, but that. Ajută-mă, Mișu, dacă poți. Este ceva de genul la mijlocul calei sau... Deja exerciți Aha. care deja poate să meargă singur, ar fi traducerea importantă. Hai să dăm un titlu, nivelul de sine stătător. Ok, hai să scriem de nivelul de sine stătător. Okay, you good with that? Deși nu cred că s-ar putea să ia un pic și din... Let me explain it this way. This might simplify it too, and then they can note it however they want to. This is the level between the apprentice who is being trained
and the master teacher who is able to train others. This is in between. Deci nivelul acesta este între începător sau cel care porni deja pe cale și master și cel deja care poate să dea direcție sau să-i echipeze pe alții. So it might be like in a business example, it might be a manager but not the executive head leader. De exemplu, dacă am luat o comparație cu afacerile, da? Aici poate să se includă nivelul de manager, nu de directorul executiv, da? El a ajuns la nivelul de manager. Poate să administreze foarte bine, dar încă nu e capabil să conducă absolut totul. Or in school, in an education setting, it could be a teacher who has some experience but is not the very experienced, maybe principal person. Poate în școală fi un învățător care deja s-a lansat în predare, dar încă nu este la nivelul acesta să preia conducerea unei școli. So these are people who have some skills and have some experience. Deci oamenii aceștia au niște experiențe, au niște abilități. They have some freedom to use these skills and experiences. Au o libertate să folosească astea. But they still need encouragement. They still need help. Dar ei încă au nevoie de încurajare și ajutor. Eu cred că merge sine stătător. In Peter, we see an example in Peter's life as a disciple. Ne uităm, putem să vedem un exemplu în Petru, ca și ucenic. Ia uitați-vă la Petru. Where he was in this type of situation. Aduceți-vă aminte când el a fost la nivelul ăsta, a fost într-o anumită situație. Let's look at Matthew chapter 14. Matei 14. And if someone could read for us verse 22 through verse 31, or actually through verse 33, 22 to 33, that section. Hai să citească cineva de la 22 la 33, dacă vrea. Matei 14, 22 la 33. Odată după aceea, Iisus a sărit de ucenicii săi să intre în corabie și să treacă înaintea lui din partea cealaltă până va da drumul orabilor. După ce a dat drumul orabilor, s-a suit pe muntele să se roage singur la o parte. Se notase și el era singur acolo. În timpul acesta corabie era învăluită de valuri și în mijlocul mării, căci vântul era împotrivă. Când se încâna ziua de noapte, Iisus a venit la ei cu vânt de mare. Când a văzut ucenicii un vânt de mare, s-au spăimântat și au zis: este un lucru și de frică au țipat. Iisus le-a zis îndată: îndrăzniți Ieftule, nu vă temeți. Doamne, a zis Petru, dacă ești tu, poruncește-mi să vin la tine pe apă. Vino, i-a zis Iisus. Petru s-a coborât din corabie și a început să umble pe apă, ca să meargă la Iisus. Dar când a văzut că vântul era tare și s-a temut, și fiindcă începea să se afunde, a strigat: Doamne, scapă-mă! Îndată Iisus a întins mâna la apucat și a zis: ține-l credinciosule, pentru ce te-ai îndoit? Și după ce a intrat în corabie, a stat vântul. Cei ce erau în corabie au venit de s-au închinat înaintea lui Iisus și au zis: cu adevărat tu ești Fiul lui Dumnezeu. Okay, so this is a spiritual example, but I think we can get some principles from it. Aici, sigur că avem un exemplu spiritual, dar putem extrage niște principii de aici. Jesus is the primary leader in this situation. În această situație, Iisus este liderul de bază, da? And he tells his disciples what to do. El le spune ucenicilor ce trebuie să facă. He sent them out to the water, out onto the water. El îi trimite pe apă. And by the way, Jesus knew what was going to happen. Și apropo, Domnul Iisus știa ce are să întâmple pe mare. And he still sent them. Cu toate astea îi trimite. So Jesus knows that we're going to face difficulties. El știe că vor întâmpina greutăți. But yet he still sends us. Dar cu toate astea îi trimite. And he promises that he'll be with us. Și le promite că va fi cu ei. So when the disciples are in the midst of this storm, they see Jesus walking on the water. Și în mijlocul furtunii ei îl văd pe Iisus umblând pe apă. And they were afraid. Și lor le e teamă. They cried out in fear. Deși ei strigau de frică. And Jesus told them, have courage, do not be afraid. Și atunci Domnul Iisus a strigat la ei și le-a spus: îndrăzniți, eu sunt, nu vă temeți. He was encouraging them to have faith rather than fear. Și el le-a încurajat să aibă credință în loc de frică. And that's what we do when we help people in leadership, is we are
we are helping them have faith in God to accomplish the task. Și asta este datoria noastră ca lideri, să-i ajutăm pe oameni să dezvolte credința lor în Domnul, să-și exercite credința, să se încreadă. So Peter steps out here among the disciples. Deci Petru este cel care face un pas înaintea ucenicilor And he said to Jesus, "Command me to come to you on the water." și Domnul Iisus îi spune lui Iisus, poruncește-mi, poruncește mie să vin pe apă la tine. And Jesus said, "Come." Și Domnul Iisus spune, vino. Peter gets out of the boat and he starts to walk on the water. Petru sare pe apă și începe să vină spre Domnul. But he took his eyes off of Jesus and he looked toward the wind and all the storm. Vă aduceți aminte, ia ochii de pe Iisus, începe să uite în stânga, în dreapta, vede că e furtună, apa se mișcă And he began to sink. și începe să se scufunde. And he cried out to Jesus, "Save me." Și strigă la Domnul Iisus, salvează-mă. And Jesus reached out his hand to him and caught him. Și apoi Domnul Iisus îi întinde mâna și îl ridică. And he said, "Oh, you have little faith. Why did you doubt?" Și aici Domnul Iisus îi spune, puțin credinciosule, de ce te-ai îndoit? And then they proclaimed Jesus as the Son of God when they got back into the boat. Și apoi când ajunge în corabie, ucenicii îl proclamă ca adevăratul Fiu al lui Dumnezeu. So the point is this: Care este ideea? you're going to experience difficulties in your own leadership. Vei avea dificultăți în lucrarea ta The people you lead will experience difficulties. și oamenii pe care tu îi conduci s-ar putea să întâmpine anumite dificultăți, Help them have confidence in God dar în orice situație ajutați-i pe oameni să se încreadă în Domnul. and encourage them in what they're doing. Și ei trebuie neapărat încurajați în ceea ce fac. And that encouragement will go a long way. Și această încurajare are o cale lungă, trebuie să nu fie doar de scurtă durată, trebuie să ne gândim la ea mereu. Now I'll use another illustration from my family. Vreau să vă dau un exemplu din familia mea. My oldest child is my son, Deci băiatul meu, așa cum vă spuneam, este cel mai mare din and then I have copii. two girls. Mai am două fete. My youngest daughter is the youngest, and she's 14. Cea mică este de 14 ani And both she and her oldest, she and her brother, her only brother, are tennis players, like field tennis outside, whatever you call it here. ea și cu băiatul joacă tenis pe teren afară. And they've played tennis since they were younger children. Ei practică tenisul de când erau încă copii mici. And my son is not at the master level yet, Băiatul meu încă nu este la nivelul de master, da, de profesionist, but he's definitely at an advanced level. dar cu siguranță este la un nivel avansat. He's over 6 feet tall, and he hits the ball very hard. He has a lot of skills. Aproape 2 metri imediat o să aibă și lovește mingea cu precizie. My daughter is kind of in that apprentice stage where she's building her skills. Fiica mea este deja un fel de trecută de nivelul de început, dar încă pe la așa. She's not a beginner, Nu e un începător, but she's not at the level my son is. dar nu este nici la nivelul la care este băiatul meu. So she was playing her matches this fall, this autumn season, În sezonul acesta de toamnă ea juca anumite meciuri and they play in a conference with other schools. și este obișnuit ca în state să se joace între școli. Era un fel de antrenamente sau cum se spune de astea, de competiție, da. Yeah, and she played in the number one spot on her team, Juca printre ce este number one spot? number one position, Era pe numărul 1 în echipa ei. which meant that she faced some difficult competition. I-au pus-o așa în avangardă, au pus-o pe ea în cele mai grele, da? Și asta se presupunea că va avea cele mai grele competiții. And there was one particular opponent that was very difficult for her, Și era un oponent care reprezenta o dificultate pentru ea. and she lost to her. My daughter lost to this opponent during the season, Și în timpul acestui sezon ea a pierdut în fața acestui adversar. and it came time for the year-end or the season-ending tournament. Și apoi a venit din nou sezonul Like competition. de competiții.
It was to determine the best players in each position. Și din nou trebuie să se calculeze nivelul fiecărui jucător ca să pună din nou pe poziții. And it was single elimination. If you lost one match, you were done. Și acolo, în ideea că dacă pierzi un singur meci, deja ești terminat, trebuie să cobori. So she won, my daughter won each of her matches Deci fiica mea a câștigat toate competițiile, and and made it to the championship a ajuns match. până la nivelul de competiție de pentru The pe final finală, match, da, yeah. finală. Her opponent was the girl she had difficulty with during the season. Și fata aceea cu care a avut ea probleme și a pierdut. Now, I don't know much about tennis, Acum, eu nu știu prea multe despre tenis. other than I've been watching it now for many years because Deci, I go to atâta the cât competitions. mă uit în fiecare an la competițiile astea. But my son knows tennis. Dar fiul meu cunoaște tenisul, So when she was preparing to play in this match, deci când fiica mea se pregătea să joace acest meci, my son gave her some direction on things to do deci fiul meu i-a dat niște direcții cum să facă anumite lucruri and how to progress through the match so that she could have a possibility to win. și i-a dat câteva indicații cum să joace în așa fel încât să câștige. And the encouragement that he gave to her, the instruction that he provided was very meaningful. Și tot ceea ce a spus frate a fost foarte important pentru ea, de mare importanță. Because she knew that he was telling her right. Pentru că ea știa că el o sfătuiește bine. And she won the match. She won the championship for her division. Așa că în finală ea a ajuns să câștige, dar cu toate că a pierdut în celălalt meci. So the point that I'm making here is that someone that is at a more advanced level can be very helpful for someone who is still learning and developing. Ideea este că cine este la un nivel foarte avansat, liderul, este de mare ajutor și de mare importanță pentru cel care este în mijlocul acestei curse. Because you can give support to those people. Pentru că tu ești cel care ești chemat să susții, să fii un susținător pentru cei care vin în urma ta. Now, we're going to take a break in just a moment, but let me give you this last level of leadership before we do that. Imediat o să luăm o pauză, dar dați-mi voie să vă prezint și ultimul nivel. The last one is the master teacher or the expert. Ultimul nivel, hai să-i spunem așa, învățătorul expert. This is the person who is more mature, Aici intră în categoria asta persoana care este foarte matură, they have skills are abilități, and confidence, are încredere, they can work independently, pot să lucreze independent and other people are looking to them for leadership. și alții pot să-l caute ca și sfătuitor. So if you are the person in the organization that people are always coming to ask questions, Dacă tu ești persoana în biserică sau în comunitatea, persoana la care mulți vin și cer sfaturi, you're probably at this level probabil că ești la acest nivel pentru acea congregație. because they're looking to you for the assistance that they need. Pentru că ei se uită la tine să le dai ajutorul de care ei au nevoie. This is the progression that we see in Jesus working with the disciples. Aceasta este progresul pe care îl urmărea Domnul Iisus în viața ucenicilor. He took them from being beginning novices El i-a luat de la novicioci, de la începători to mature leaders. și i-a crescut până la lideri maturi. And he sent them out. He told them to go and make disciples. Și a trimis afară, i-a trimis să facă ei deja ucenici. And there was a significant difference in these men from the time Jesus said, "Come and follow me," Și a fost o mare transformare în viața acestor oameni de la momentul în care El le-a chemat și le-a spus veniți după mine, and when Jesus said, "Go and make disciples." până în momentul în care le-a spus plecați acum și faceți voi ucenici. And the goal would be to help people progress, make progress in their leadership. Scopul este ca liderii să urmărească progresul în ucenicilor. And I think being able to see the different levels of leadership can help you build the organization that you're in.
Understanding the levels of leadership can help you evaluate where people need to serve. Să avem înțelegerea, ideea asta cu nivelele te va ajuta foarte mult cum să ajuți oamenii, să-i vezi pe la ce nivel sunt. Dacă ai o înțelegere corectă despre nivelul lor, îi vei putea ajuta mai bine să nu iei unul, să zic, mediu, de drept începător, că atunci nu-l ajuți. You're not going to take a beginner and put them in the position of being in charge, for example. Sau, de exemplu, nu poți lua un începător și să-i dai lucruri, nu știu, în față. So you want to, I think the last point on your outline is you want to stay focused on the goal. Is that what you have? Și ultimul Stay on punct, purpose. rămâi concentrat pe scop. And continue to invest in the lives of the people that you're working with. Continuă să investești în oamenii cu care lucrezi. And it is a daily act of surrender to God. Este un act de predare zilnică înaintea lui Dumnezeu. Where we have to depend on the Holy Spirit. Și asta presupune că trebuie să depindem de Duhul Sfânt în fiecare zi. I'll make this final point and then we'll take our break. Fac o ultimă precizare aici înainte de a lua o pauză. Jesus told the disciples to go and wait in Jerusalem. Domnul Iisus i-a trimis pe ucenici să aștepte în Ierusalim. Because the Holy Spirit was coming. Pentru că Duhul Sfânt trebuia să fie dat. And you remember about 120 disciples gathered in the upper room to Vă pray. aduceți aminte că vreo 120 de ucenici s-au strâns în camera de sus să se roage. And the Spirit of God came in power. Și apoi a venit Duhul Sfânt și i-a împuternicit. The early church was born. Acolo s-a născut biserica primară. And from there the mission of God advanced rapidly. Și apoi de acolo imediat a început să avanseze misiunea. And the power of the Holy Spirit was the key to their being effective. Și puterea Duhului Sfânt a fost cheia eficienței lor. And it will be the most significant factor in your leadership. Vreau să vă spun că asta va fi un factor semnificativ în viața ta de lider. The power of the Holy Spirit working through you. Puterea Duhului Sfânt care lucrează prin tine. Because God can accomplish far more than we can. Pentru că Domnul, de fapt, poate atinge mult mai mult decât ceea ce putem noi face.